căutând ziua de mâine. Aici, pe ultima pagină, tot un cal. Se pare că la ei nu e cu câinele, nu e cu maidanezul, ei sunt cu caii. Irlandezii. Bun. Aici avem un supliment pe care cred că îl vom păstra pentru cei care este Luis Suarez aici, care vrea să plece de la Liverpool. Este un supliment, sigur de a venit cu întârziere, că a fost cenzurat la frontieră, cu bebelușul regal. Iată-l pe bebeluș, așa arăta un ziar la ei a doua zi după eveniment. Bebelușul se întrevede un pic acolo și tot acest număr, Daily Telegraph, un supliment special, îi este dedicat acestui bebeluș. Dacă n-ați văzut această imagine, poate n-ați apucat să o vedeți, o să vă arătăm imediat, este una remarcabilă, cred că aici se vede bebelușul cel mai clar. Ei bine, este un extraterestru, iată-l, am uitat foarte bine la el, n-are nimic dintr-o față umană. Deci Dumitru Graur ar fi putut să spună că a născut un extraterestru, Kate Middleton, și nu o ființă umană. Uitați-vă puțin la el. Nu are nimic omenesc în el. Aceasta este prima imagine. Bă, fraților, dacă o vedeți de aici, nu știu dacă ecranul poate să redea, are o față cruntă, se poate vedea pe ecran. Îi se vede gurița. Este cruntă, băi, n-am mai pomenit așa ceva niciodată. Terifiantă această imagine oferită de Daily Mail. Mă, mai urât decât atât, sincer, n-avea cum să fie. Acum să sperăm că va avea un caracter, etc. și că va fi un om extraordinar. Bineînțeles că n-avea nicio problemă, altfel ziar, uite-vă, ăsta e ca Giovanni îmbrăcat. Extraordinar. Ia uitați-l pe Giovanni Becali de Marea Britanie, ăsta cu sacou și cu pantalonii albi, dacă o să coborăm un pic, eu spun la îmbrăcăminte, nu la față. Ia uitați, exact, așa se ducea și Giovanni. Bine îmbrăcați, Kate Middleton surâzătoare, sunt sute de poze. De asta spun, îl pun deoparte și cine își va dori poate să vină să-l ia la redacție, poate să vină și cu Miron Cosma dacă vrea. Aici salvele de tun.